Lumina serii cobora încet peste Iași, iar umbrele lungi ale clădirilor vechi se întindeau ca niște degete scheletice pe trotuarele înguste. Era luna octombrie din anul 1985, iar aerul rece de toamnă aducea cu el o jenă vagă, o presimțire pe care locuitorii acestui oraș o simțeau fără să o poată numi. În acea seară de joi, Laura Ioniț avea 19 ani, ochi de culoarea frunzelor în septembrie și un zâmbet care părea să poruncească lumii să fie mai blândă. Nimeni nu știa că aceasta va fi ultima dată când cineva o va vedea mergând liberă pe străzile orașului. Laura era studentă la facultatea de filologie, cu vise mari și cărți grele în geanta de pânză pe care și-o căra peste umăr în fiecare zi. Crescuse în casa îngustă de pe strada Dobrogeanu, într-o familie liniștită formată din tatăl ei, Gheorghe, tehnician la uzina locală, și mama ei, Floarea, profesoară de istorie la o școală din cartierul de la marginea orașului. Avea un frate mai mic, Andrei, care tocmai împlinise 14 ani și care o privea cu admirație de fiecare dată când ea vorbea despre autori străini și poezii pe care le citea noaptea cu o lanternă sub pături. În acele zile de la mijlocul anilor 80, viața în Iași părea suspendată între tradiție și așteptare. Străzile erau populate de oameni care vorbeau încet, care își priveau mereu în spate, care își țineau secretele strâns la piept. Era o vreme în care nimeni nu punea întrebări prea multe, iar povestirile ciudate se transmiteau doar în șoaptă, la capătul meselor de seară, când copiii erau trimiși în dormitoare și ușile erau bine încuiate. Laura era una dintre puținele fete din cartierul ei care îndrăznea să se plimbe singură seara, nu din nesăbuință, ci dintr-o naivitate luminoasă care o făcea să creadă în bunătatea oamenilor. Îi plăcea să exploreze colțurile orașului, să descopere străduțe uitate, să stea în fața vitrinelor întunecoase ale librăriilor vechi și să viseze la o lume în care putea să scrie propriile povești. Dar exista o stradă în oraș pe care toți o evitau. Strada Luminii. Un nume ironic, pentru că această arteră îngustă și pavată cu pietre neregulate era cel mai întunecat loc din întreaga zonă. Clădirile de-a lungul ei erau îmbătrânite și aproape părăsite. Fațadele erau acoperite de igrașie și crepături adânci care semănau cu cicatrici. Fereastra câtorva dintre casele acelea nu mai aveau geamuri, iar locul lor era luat de scânduri putrede bătute în cuie. Oamenii nu mergeau pe strada Luminii decât dacă nu aveau altă cale. Localnicii spuneau că strada avea ceva rău în ea, ceva care nu putea fi văzut, dar care putea fi simțit. Exista o povestire care circula de ani buni. Se spunea că în anii 60 un bărbat dispăruse fără urmă după ce intrase pe strada Luminii într-o noapte de iarnă. Apoi, în anii 70, o femeie în vârstă fusese găsită inconștientă la capătul străzii, murmurând despre umbre care o urmăriseră. Nu își revenise niciodată complet. Mulți o considerau nebună, dar cei care o cunoșteau bine spuneau că femeia aceea fusese perfect sănătoasă înainte de incidentul de pe strada Luminii. Și mai era ceva. Locuitorii cartierului povesteau despre o casă anume, situată la numărul 17. Era o construcție cu 2 etaje, cu un balcon strâmb și o ușă masivă din lemn întunecat. Nimeni nu locuia acolo de ani de zile, sau cel puțin așa credea toată lumea. Dar în fiecare noapte, în jurul orei 9, luminile din interior se aprindeau. Lumina palidă și tremurătoare se revărsa prin ferestrele acoperite cu perdele groase, iar uneori oamenii care îndrăzneau să privească spuneau că vedeau umbre mișcându-se în interior, dar când cineva încerca să bată la ușă, nimeni nu răspundea. Și când autoritățile fuseseră chemate să investigheze, de fiecare dată găsiseră casa goală, cu pereții acoperiți de praf și podele care scrâșneau sub pași. Laura știa despre aceste povești, toți le știau, dar ea nu credea în ele. Îi plăcea să gândească logic, să caute explicații simple,
Poate că cineva venea discret în casă seara și aprindea lumina pentru a păstra aparența că locuința era locuită. Poate că era un vecin care dorea să țină hoții departe. Sau poate că totul era doar imaginația unui oraș lipsit de distracții. În seara aceea de joi, Laura își terminase cursurile mai devreme și hotărâse să meargă pe jos spre casă. Prietena ei, Ioana Dumitrescu, îi propusese să o însoțească, dar Laura refuzase cu blândețe. Avea nevoie de timp pentru sine, de tăcerea serii și de aerul rece care îi limpezea mintea. Așa că Ioana se urcă în autobuzul care ducea spre cartierul de sud, iar Laura porni singură pe străzile pavate ale orașului. Parcursul obișnuit de la facultate până acasă dura aproximativ 30 de minute. Laura știa fiecare colț, fiecare intrare în curte, fiecare copac bătrân care își lăsa frunzele să cadă pe trotuar. Dar în acea seară ceva o determină să schimbe traseul. Poate a fost simpla curiozitate, poate a fost dorința de a dovedi că temerile celorlalți erau nefondate. Sau poate a fost ceva mai profund, o chemare inexplicabilă pe care nu o putea ignora. La intersecția dintre strada principală și o alee îngustă, Laura se opri. Știa că dacă o lua spre stânga, ajungea direct acasă, dar dacă o lua spre dreapta, ajungea pe strada Luminii. Ezită doar câteva secunde. Apoi, fără să știe exact de ce, o luă spre dreapta. Strada era pustie. Liniștea era atât de adâncă, încât fiecare pas al ei răsuna ca o lovitură de ciocan pe piatră. Laura simți un fior rece urcându-i pe șira spinării, dar își spuse că era doar imaginația ei. Clădirile de o parte și de alta păreau să o privească, ferestrele întunecate ca niște ochi fără viață. Aerul era mai greu acolo, mai rece, ca și cum strada aceasta nu aparținea aceluiași oraș. Se uită la ceas. Era ora 8:40. Peste 20 de minute, luminile din casa de la numărul 17 se vor aprinde. Laura zâmbi în sinea ei. Poate că va rămâne să vadă, să descopere în sfârșit adevărul. Poate că va pune capăt acestei superstiții ridicole. Se opri în fața casei. Era exact așa cum o descriseseră oamenii. Fațada îmbătrânită, balconul strâmb, ușa masivă, perdelele groase acopereau ferestrele, iar prin crăpăturile dintre ele nu se vedea nimic. Laura simți o presiune ciudată în piept, o ezitare pe care nu o mai experimentase până atunci. Pentru prima dată se gândi că poate ar fi trebuit să meargă pe drumul obișnuit. Dar înainte să apuce să se întoarcă, lumina din casă se aprinse. Nu era ora 9. Era doar ora 8:43. Laura rămase încremenită. Lumina era exactă cum spuseseră oamenii, palidă, tremurătoare, ca și cum ar fi venit dintr-o sursă nestabilă. Putu să vadă umbrele mișcându-se în interior, siluete vagi care păreau să danseze sau să se târască. Inima îi începu să bată mai repede. Apoi ușa casei se deschise. Nu cu zgomot, nu cu o scârțâire dramatică, ci lin, încet, ca și cum cineva ar fi așteptat-o. Dinăuntru nu ieși nimeni, nu se auzi niciun sunet, doar lumina palidă care se revărsa acum pe pragul casei și pe primii pași de piatră a intrării. Laura ar fi trebuit să fugă. Fiecare instinct din corpul ei îi striga să plece, dar curiozitatea era mai puternică. Sau poate că era altceva, ceva ce nu putea numi, ceva ce părea să o tragă spre pragul acela deschis. Făcu un pas înainte, apoi încă unul și încă unul. Ultimul lucru pe care îl văzu înainte să intre în casă fu strada pustie în spatele ei, luminile slabe ale lămpilor de stradă și cerul întunecat de toamnă. Apoi ușa se închise. Dimineața următoare, floarea ioniță se trezi neîncrezătoare. Laura nu venise acasă. Nu sunase, nu lăsase niciun mesaj, nu trimisese pe nimeni să anunțe. Floarea încercă să-și liniștească panica, spunându-și că poate Laura rămăsese la o prietenă, că poate uitase să anunțe. Dar Laura nu era genul de fată care să îngrijoreze pe cineva. Era responsabilă, atentă, mereu grijulie cu familia ei. Gheorghe plecă imediat să o caute.
Mersei la facultate, la căminul unde locuia Ioana, la biblioteca unde Laura obișnuia să petreacă orele libere. Nimeni nu o văzuse de seara trecută. Ioana spuse că Laura plecase singură, că mergea pe jos spre casă. Nimeni nu știa unde anume se oprise sau ce drum luase. A doua zi, familia Ioniță anunță dispariția la miliție. Ofițerul care luă declarația era un bărbat între două vârste, cu fața obosită și cu un creion roșu în mâna dreaptă. Își notă detaliile într-un caiet subțire, dar privirea lui nu trăda prea mult interes. Dispariții se întâmplau. Tineri care plecau fără să spună, care se îndrăgosteau, care fugeau de acasă. Majoritatea reveneau. Așa spunea experiența lui. Dar familia Ioniță știa că Laura nu era genul de persoană care să dispară de bunăvoie. Fratele ei, Andrei, refuza să mănânce. Plângea în fiecare noapte, întrebându-se unde se află sora lui. Floarea nu mai dormea. Gheorghe umbla prin oraș până noaptea târziu, întrebând pe oricine dacă o văzuse pe fiica lui. Abia după o săptămână, o vecină în vârstă veni la familia Ioniță. Era o femeie mică, cu părul alb strâns într-un coc și cu mâinile tremurânde. Spuse că în seara aceea, în jurul orei 8:45, o văzuse pe Laura mergând pe strada Luminii. Era singură. Părea că se oprise în fața casei de la numărul 17. Femeia nu văzuse ce se întâmplase după aceea, pentru că intrase în casă să pregătească cina. Dar știa sigur că acolo o văzuse ultima dată. Gheorghe, simți cum sângele îi îngheță în vene. Strada Luminii, casa de la numărul 17. Toată lumea știa despre acel loc. Toată lumea evita să vorbească despre el. Dar acum, fiica lui dispăruse acolo. Mersei la miliție din nou, spuse ce auzise, ceru o investigație. Ofițerul acceptă cu reticență. 2 agenți fură trimiși la adresa respectivă. Băturăm la ușă. Nimeni nu răspunse. Forțară intrarea. Înăuntru, casa era goală. Praf gros acoperea fiecare suprafață. Nu existau urme de pași recente, nu existau semne că cineva locuia acolo. Nici măcar lumina despre care vorbiseră localnicii nu putea fi găsită. Becurile din casa aceea erau arse de mult. Raportul oficial spunea că nu existau dovezi că Laura Ioniță intrase vreodată în acea casă. Ancheta fu închisă după 2 luni. Nu existau indicii, nu existau martori utili, nu exista niciun motiv să continue investigațiile. Dar povestea nu dispăru. În cartier, oamenii vorbeau în șoaptă. Spuneau că strada aceea înghițea oameni. Spuneau că în noaptea dispariției Laurei, luminile din casă se aprinseseră mai devreme decât de obicei. Spuneau că dacă ascultai bine, puteai auzi pași în interior, dar nimeni nu mai îndrăznea să se apropie. Familia Ioniță nu renunță niciodată. Gheorghe petrecu fiecare seară după muncă pe străzile orașului, lipind afișe cu fotografia Laurei. Floarea se ruga în fiecare dimineață, sperand ca fiica ei să fie în viață, oriunde s-ar afla. Andrei crescu purtând în suflet o durere pe care nu o putea vindeca. Orașul Iași continua să trăiască. Oamenii mergeau la muncă, copiii mergeau la școală, autobuzele circulau pe trasee obișnuite. Dar strada Luminii rămase locuită de umbră. Nimeni nu mergea acolo fără un motiv extrem de urgent. Nimeni nu privea prea mult spre casa de la numărul 17. Și în fiecare noapte, în jurul orei 9, luminile din interior se aprindeau din nou. Poate că Laura Ioniță era doar o poveste. Poate că totul era doar o coincidență. Sau poate că, în toamna lui 1985, ceva din acea casă a deschis o ușă și a așteptat. Trecuseră deja 3 săptămâni de la dispariția Laurei și familia Ioniță trăia într-o agonie pe care nimeni din exterior nu o putea înțelege cu adevărat. Gheorghe slăbise vizibil, trăsăturile feței îi deveniseră ascuțite, iar privirile lui rătăceau mereu undeva departe. Parcă încerca să găsească răspunsuri în locuri în care nimeni altcineva nu privea. Floarea își pierduse vocea de atâtea ori câte strigase numele fiicei ei pe străzile întunecoase ale Iașului.
Acum vorbea în șoaptă, ca și cum și-ar fi pierdut dreptul de a fi auzită. Andrei nu mai mergea la școală cu aceeași regularitate. Profesorii îi înțelegeau durerea, dar nu știau cum să-l ajute. Copilul acela de 14 ani purta în ochi o tristețe mult prea veche pentru vârsta lui. În acele prime săptămâni, ancheta oficială părea să avanseze. 2 ofițeri de la miliția locală, Vasile Comănescu și Petre Rădulescu, fuseseră desemnați să preia cazul. Vasile era un bărbat înalt și sobru, cu o figură severă și o reputație solidă în rândul colegilor. Lucrase pe cazuri de dispariții înainte, deși cele mai multe se dovediseră a fi fugă de acasă sau plecări voluntare. Petre era mai tânăr, cu doar 3 ani de experiență, dar era atent la detalii și dorea cu adevărat să facă treabă bună. Amândoi simțeau că acest caz era diferit. Laura nu era genul de fată care să dispară. Toți cei care o cunoșteau spuneau același lucru. Era serioasă, responsabilă, iubită de familie, nu avea datorii, nu avea iubiri secrete, nu avea conflicte cu nimeni. Primul pas al anchetei fu să recreeze ultimele ore ale Laurei. Vorbiseră cu Ioana, prietena ei cea mai apropiată, care confirmase că Laura plecase singură de la facultate în jurul orei 8 seara. Ioana spusese că Laura părea normală, poate puțin obosită de cursuri, dar nimic neobișnuit. Nu vorbiseră despre niciun plan special, nu existase nicio urgență. Laura pur și simplu dorise să meargă pe jos acasă. Ofițerii verificară traseul obișnuit pe care Laura îl lua de la facultate până acasă. Vorbiseră cu câțiva comercianți ale căror magazine se aflau pe acel drum. Unul dintre ei, un bărbat în vârstă care vindea ziare și țigări dintr-un chioșc mic, își amintea că o văzuse pe Laura trecând pe acolo în multe serii, dar nu își amintea cu exactitate dacă o văzuse în seara dispariției. Spusese că atâția tineri treceau pe acolo încât devenise imposibil să-i deosebească pe toți. Apoi veni informația de la vecina bătrână, femeia care spusese că o văzuse pe Laura pe strada Luminii. Vasile și Petre o ascultară cu atenție. Femeia se numea Ileana Cojocariu, avea 72 de ani și locuia de peste 40 de ani în cartierul acela. Spunea că își amintea foarte bine pentru că fusese surprinsă să vadă pe cineva tânăr mergând singur pe acea stradă la ora aceea. Spusese că Laura se oprise în fața casei de la numărul 17 și că părea să privească înspre ferestre. Ileana intrase în casă după aceea și nu mai văzuse nimic. Vasile și Petre merseră la casa de la numărul 17 în aceeași zi. Era după amiază, soarele încă mai strălucea slab prin norii groși de toamnă. Strada era la fel de pustie ca întotdeauna. Bătură la ușă. Nimeni nu răspunse. Încercară să privească prin ferestrele acoperite de perdele, dar nu reușiră să vadă nimic. În cele din urmă, Vasile luă decizia de a forța intrarea. Ușa era veche, dar rezistentă. Trebuie să lovească de câteva ori cu umărul înainte ca lemnul să cedeze. Înăuntru, casa era exact așa cum se așteptau și totuși cumva mai tulburătoare decât și-ar fi imaginat. Praful acoperea totul, un strat gros și uniform care arăta că nimeni nu calcaseră acolo de mult timp. Mobilierul era vechi, din anii 50 sau 60, acoperit cu cearșafuri albe îngălbenite de timp. Pereții erau igrasioși, iar tencuiala căzuse în câteva locuri, dezvăluind cărămida de dedesubt. Scările spre etajul superior scârțeau sub pași. Fiecare cameră era goală, fără niciun semn de viață recentă. Nu existau urme de pași în praf, nu existau obiecte personale, nu existau indicii că Laura sau oricine altcineva intrase acolo. Cei 2 ofițeri verificară fiecare colț al casei. Subsol nu exista, la etaj erau 3 camere mici, toate goale. Ferestrele erau acoperite cu perdele groase care blocau aproape toată lumina. Vasile încercă întrerupătoarele de lumină. Niciunul nu funcționa. Becurile erau arse sau lipseau complet. Se uitară unul la altul descumpăniți. Cum se aprindeau luminile în fiecare seară dacă nu exista curent electric funcțional?
Petre coborî în pivniță, un spațiu mic și umed care servea drept depozit pentru câteva lăzi vechi și unelte ruginite. Nimic neobișnuit, nimic suspect. Când ieșiră din casă, amândoi simțeau o jenă ciudată, o senzație grea pe care nu puteau să o explice. Poate era doar atmosfera locului, poate era povara așteptărilor familiei Ioniță, sau poate era ceva mai profund, ceva pe care instinctele lor îl detectau fără să poată pune în cuvinte. Raportul lor oficial constată că nu existau dovezi materiale că Laura Ioniță intrase în casa respectivă. Nu existau urme, nu existau obiecte personale ale ei, nu exista nimic care să confirme prezența ei acolo. Singura informație era mărturia doamnei Cojocariu, care spusese că o văzuse pe Laura oprindu-se în fața casei, dar nu intrase efectiv înăuntru, conform spuselor ei. Ancheta continuă în alte direcții. Vasile și Petre vorbită cu toți studenții de la facultate care o cunoșteau pe Laura. Vorbită cu profesorii ei, cu colegii de cămin, cu oamenii din cartierul în care locuia. Toți spuneau același lucru. Laura era o fată bună, inteligentă, fără probleme. Nimeni nu știa despre vreun conflict, despre vreun admirator obsesiv, despre vreo situație care ar fi putut duce la dispariția ei. Verificară gara, autogara, spitalele din oraș. Nimic, nici măcar o urmă. După 2 luni de investigații, cazul ajunse într-un punct mort. Nu existau indicii noi, nu existau martori suplimentari, nu existau dovezi care să indice o direcție clară. Vasile propuse să extindă căutările în afara orașului, să verifice localitățile învecinate, să contacteze autoritățile din alte regiuni. Dar șefii lui nu văzură necesitatea. Resursele erau limitate, iar cazuri noi apăreau în fiecare săptămână. Dosarul dispariției Laurei Ioniță fu trecut pe lista cazurilor nerezolvate și apoi, treptat, arhivat. Pentru familia Ioniță, acesta fu cel mai greu moment, nu dispariția în sine, ci acceptarea faptului că autoritățile renunțaseră. Gheorghe nu putu accepta acest lucru. În fiecare săptămână mergea la secția de miliție, întreba de progrese, ceru să se deschidă din nou ancheta. De fiecare dată primea același răspuns politicos, dar ferm. Nu existau elemente noi. Nu se putea face nimic mai mult. Floarea începu să meargă la biserică în fiecare dimineață. Se ruga cu o intensitate care îi epuiza trupul, dar îi dădea totuși un pic de liniște sufletească. Credea că atâta timp cât se ruga, Laura era cumva protejată, oriunde s-ar fi aflat. Andrei deveni tăcut și retras. Nu mai vorbea despre sora lui. Nu mai punea întrebări. Doar privea pe fereastră în fiecare seară, așteptând cumva ca Laura să apară pe străduța care ducea spre casa lor. În oraș, povestea dispariției Laurei deveni parte din folclorul local. Oamenii vorbeau despre ea când ajungeau la subiectul străzii Luminii, despre cum o fată tânără și isteață fusese ultima persoană văzută acolo înainte să dispară fără urmă. Unii spuneau că Laura fugise de acasă și că trăia undeva departe, sub un alt nume. Alții credeau că fusese răpită și dusă în alt oraș. Cei mai superstițioși susțineau că strada aceea avea într-adevăr ceva rău, ceva care nu putea fi explicat prin logică. Casa de la numărul 17 rămase neschimbată. După vizita ofițerilor, ușa fusese reparată provizoriu, dar nimeni nu se interesa de acel loc. Proprietarul legal al casei era un bătrân care trăia într-un azil de bătrâni de la marginea orașului și care nu mai venise acolo de 10 de ani. Locuitorii cartierului continuară să observe același fenomen. În fiecare seară, în jurul orei 9, luminile din casă se aprindeau. Nimeni nu înțelegea cum, nimeni nu îndrăznea să intre din nou să verifice. Devenise pur și simplu ceva cu care trăiau, o anomalie pe care o acceptau fără să o înțeleagă. Anii trecură încet. 1980 și 6 deveni 1987. Apoi 1988. Lumea se schimba în jurul lor.
Orașul Iași crește, se moderniza ușor, dar cartierul în care locuia familia Ioniță părea să rămână prins într-un timp aparte. Străzile aceleași, oamenii aceiași, durerile aceleași. Gheorghe nu mai lipea afișe cu fotografia Laurei. Înțelesese că nimeni nu o mai căuta, dar nu renunțase. În fiecare săptămână vizita locuri pe care Laura le iubise. Librăria veche de pe strada centrală, parcul cu bancă de lemn unde ea obișnuia să citească, facultatea unde și-a visat o viitoare carieră. Doar mergea acolo și stătea, în tăcere, ca și cum prezența lui în acele locuri ar fi păstrat vie amintirea ei. Floarea îmbătrâni rapid în acei ani. Părul ei deveni complet alb, trăsăturile feței i se adânciră, iar ochii îi pierduseră acea strălucire pe care o avuseseră cândva. Continua să predea la școală, dar colegii observau că nu mai era aceeași persoană. Zâmbetul ei dispăruse odată cu fiica ei. Andrei crescu și deveni un tânăr de 20 de ani, apoi de 25. Termină școala. Începu să lucreze ca tehnician la aceeași uzină unde tatăl lui lucrase toată viața. Nu se căsători, nu părăsi casa părintească, nu își construi o viață proprie. Părea prins în așteptarea aceea nesfârșită, în speranța că într-o zi Laura va reveni și totul se va întoarce la normal. În 1991, când țara întreagă trecea printr-o schimbare politică și socială imensă, cazul Laurei Ioniță era deja o amintire estompată pentru majoritatea oamenilor. Doar familia ei nu uitase. Doar ei continuau să caute răspunsuri în fiecare zi, în fiecare noapte, în fiecare gând. Vasile Comănescu se pensionase între timp. Petre Rădulescu lucra încă în poliție, dar avansase la alte departamente, la alte cazuri. Cu toate acestea, în nopțile în care nu putea dormi, se gândea la Laura. Se întreba ce se întâmplase cu adevărat. Se întreba dacă rataseră ceva crucial în investigația lor. Dosarul ei rămânea undeva în arhivele secției, acoperit de praf, alături de alte cazuri nerezolvate. Strada Luminii rămase la fel. Nimeni nu mergea acolo decât dacă trebuia neapărat. Casa de la numărul 17 continuă să fie un subiect de bârfă și de teamă. În anii 90, când oamenii începuseră să vorbească mai deschis despre lucruri considerate tabu înainte, poveștile despre acea casă se înmulțiră. Se spunea că în anii războiului, în casa aceea fusese un interogatoriu secret. Se spunea că acolo muriseră oameni. Se spunea că pământul de sub casă era blestemat. Nimeni nu avea dovezi, dar toți vorbeau cu convingere. În 2005, Floarea Ioniță muri. Inima ei obosită nu mai suportă durerea atâtor ani de așteptare. Gheorghe și Andrei o înmormântară într-o zi ploioasă de aprilie, într-un cimitir liniștit de la marginea orașului. Pe piatra funerară, sub numele ei, Gheorghe ceru să fie scris și un mesaj pentru Laura. Și pentru fiica noastră, Laura Ioniță, dispărută în octombrie 1985, mereu în inimile noastre. Gheorghe trăi până în 2013. În ultimii săi ani deveni aproape complet mut. Vorbea rar doar când era absolut necesar. Petrecea orele întinse în fotoliul din sufragerie, privind pe fereastră, așteptând. Andrei îl îngriji cu o răbdare infinită, dar și el simțea cum viața lui se scurgea în așteptarea aceea fără sfârșit. Când tatăl său muri, Andrei rămase singur în casa părintească, cu amintirile și cu durerea care nu dispăruse niciodată. Orașul Iași se schimbă semnificativ în primele decenii ale secolului al XXI-lea. Clădiri noi, tehnologie nouă, generații noi care nu mai știau poveștile vechi. Cartierul în care locuise Laura deveni parțial renovat. Unele dintre casele vechi fuseră demolate și înlocuite cu apartamente moderne. Strada Luminii însă rămase aproape neatinsă. Nimeni nu investea acolo, nimeni nu dorea să construiască în acel loc. Casa de la numărul 17 rezista timpului, ca o rană deschisă în țesutul urban al orașului.
În primăvara anului 2022, autoritățile locale luară decizia de a demola câteva dintre clădirile abandonate de pe strada Luminii pentru a face loc unui proiect de regenerare urbană. Casa de la numărul 17 era pe lista demolărilor. Andrei, care avea acum 51 de ani, auzi despre acest lucru din ziare. Ceva în el se trezi, o speranță veche, aproape uitată, că poate demolarea casei va aduce în sfârșit răspunsuri. Echipa de demolare începu lucrările într-o dimineață caldă de mai. Muncitorii, echipați cu ciocanele pneumatice și utilaje grele, începură să desfacă pereții și tavanul. Casa rezista mai mult decât se așteptaseră. Structura era solidă, construită într-o manieră veche și temeinică, dar pe măsură ce pereții cădeau, muncitorii începură să descopere ceva neașteptat. În spatele unui perete din interiorul casei la parter exista un spațiu ascuns. Nu era o cameră secretă în sensul dramatic al cuvântului, ci mai degrabă un gol structural. Un spațiu între două pereți pe care cineva îl transformase într-un fel de ascunzătoare. Când muncitorii deschiseră acel spațiu, găsiră obiecte personale, haine vechi, cărți, o geantă de pânză decolorată de vreme și un buletin de identitate. Numele de pe buletin era Laura Ioniță. Vestea ajunse la poliție în aceeași zi. Ofițerul care primi apelul verifica rapid în arhivă și găsi dosarul vechi al dispariției. Contacta imediat familia. Andrei primi telefonul în timp ce se afla la serviciu. Când auzi numele surorii sale, inima aproape că îi se opri. Pentru prima dată în 37 de ani, cineva vorbea despre Laura ca despre ceva real, nu doar despre o amintire. O echipă de investigatori criminaliști fu trimisă la locul demolării. Cercetară cu atenție spațiul ascuns. Pe lângă geanta și buletinul găsiră și alte obiecte. Un caiet cu însemnări, câteva scrisori neterminate, o fotografie îndoită a familiei Ioniță. Totul indica că Laura fusese într-adevăr în acea casă. Dar cum ajunsese acolo? Și mai important, unde era acum? Echipa continuă să caute, să pară în pământul de sub casă, verificară fiecare colț, fiecare structură. După 3 zile de căutări intense, găsiră ceva în fundul pivniței, îngropat sub un strat gros de pământ și moloz. Resturi umane. Un schelet aproape complet îmbrăcat în haine care se descompuseseră aproape total. Lângă schelete se afla o verighetă simplă și o broboadă mică din argint pe care familia Ioniță o recunoscu imediat. Era brățara pe care floarea i-o dăduse Laurei la împlinirea vârstei de 18 ani. Analiza criminalistică confirmă că rămășițele aparțineau unei femei tinere, cu vârsta estimată între 18 și 25 de ani. Testele ADN, deși complicate de vechimea rămășițelor, indicară o potrivire cu profilul genetic al familiei Ioniță. După 37 de ani, Laura fusese găsită. Andrei primi vestea într-o dimineață însorită de iunie. Stătea în aceeași sufragerie în care crescuse, în aceeași casă care păstrase amintirea surorii sale atâția ani. Când ofițerul îi spuse că Laura fusese găsită, că ea nu fugise, că ea nu plecase de bunăvoie, că murise în acea casă, Andrei nu plânse. Doar rămase tăcut privind pe fereastră, încercând să proceseze informația pe care o așteptase toată viața și care acum, în sfârșit, venise. Ancheta fu redeschisă imediat. Noua echipă de investigatori, dotată cu tehnologie modernă și metode avansate, începu să analizeze fiecare detaliu. Caietul găsit în geanta Laurei conținea însemnări scrise în ultimele ei ore de viață. Scrisul era tremurat, cuvintele adesea repetate, ca și cum Laura ar fi fost în stare de panică. Scriseseră că intrase în casă din curiozitate, că ușa se deschisese singură, că înăuntru găsise pe cineva. Nu descrise cine era acea persoană, dar folosea cuvinte ca bărbat bătrân, privire ciudată, nu mă lasă să plec. Ultimele rânduri din caiet erau aproape ilizibile.
Nu pot ieși, ușa e încuiată, nimeni nu mă aude, sunt în spatele peretelui, e frig, am teamă. Investigatorii cercetară istoricul casei. Descoperară că ultimul proprietar oficial, bătrânul internat în azil, murise în anul 2007, dar înainte de el, casa aparținuse unui bărbat pe nume Grigore Lungu, decedat în anul 1979. Grigore Lungu avea un fiu pe nume Iulian Lungu, care dispăruse din evidențele oficiale în jurul anului 1980. Vecinii bătrâni își aminteau vag de Iulian. Spuneau că era un bărbat ciudat, retras, care vorbea rar cu cineva. Se zvonea că suferise de probleme psihice, dar nimeni nu știa sigur. Cercetările arătară că Iulian Lungu nu plecase niciodată cu adevărat din casa aceea. Trăise acolo în secret, fără să fie înregistrat oficial, fără să interacționeze cu societatea. Când ofițerii verificară vechile înregistrări ale azilului unde fusese internat tatăl său, găsiră o notă dintr-un jurnal medical. Grigore Lungu spusese înainte de moarte că fiul său trăiește în pereți și că nu poate fi salvat. La acea vreme, medicii consideraseră aceste afirmații ca fiind halucinații ale unui bătrân bolnav. Dar acum totul începea să capete sens. Iulian Lungu trăise într-adevăr în casa aceea, ascuns, probabil suferind de o boală mentală gravă. În noaptea în care Laura intrase acolo, el fusese înăuntru. Ce se întâmplase exact, nimeni nu putea spune cu certitudine. Poate că Laura încercase să plece și el o împiedicase. Poate că o închisese în acel spațiu ascuns, crezând într-un mod distorsionat că o proteja sau că o ținea captivă. Cauza exactă a morții Laurei nu putu fi determinată după atâția ani, dar circumstanțele sugerau că ea murise acolo, închisă, singură, neauzită de nimeni. Iulian Lungu nu fu niciodată găsit. Se presupunea că murise și el la un moment dat, poate chiar în aceeași casă, sau plecase și dispăruse fără urmă. Ancheta nu putu aduce justiție în sensul clasic al cuvântului, pentru că nu exista nimeni de pedepsit, dar aduse în sfârșit adevărul. Andrei îngropă rămășițele surorii sale lângă mormintele părinților. Pe piatra funerară scrise simplu: Laura Ioniță, 1966, 1985, acum ești acasă. În ziua înmormântării, 10 de oameni veniră. Unii o cunoscuseră pe Laura, alții veniseră doar pentru că auziseră povestea și doreau să își arate respectul. Petre Rădulescu, fostul ofițer care investigase cazul cu atâția ani în urmă, veni și el. Era acum un bărbat în vârstă, pensionat de mult, dar în ochii lui se vedea regretul. Îi spuse lui Andrei că îi părea rău că nu găsiseră adevărul atunci, că poate ar fi putut face mai mult. Andrei îi răspunse cu blândețe: nimeni nu știa. Casa aceea păstra secrete pe care nimeni nu le vedea. Acum, în sfârșit, Laura poate să se odihnească. După înmormântare, strada Luminii fu demolată complet. Casa de la numărul 17 dispăru sub bulgări de moloz, iar locul fu curățat și pregătit pentru construcții noi. Oamenii din cartier simțiră că un capitol întunecat se închisese în sfârșit. Dar povestea Laurei nu fu uitată. Deveni un caz studiat în școlile de criminalistică, un exemplu despre importanța tehnologiei moderne în rezolvarea cazurilor vechi. Deveni o amintire dureroasă despre fragilitatea vieții, despre cât de ușor poate dispărea cineva și despre cât de mult contează să nu renunți niciodată la căutarea adevărului. Andrei trăi restul vieții sale cu o pace pe care nu o cunoscuse înainte. Nu era fericire, pentru că durerea pierderii nu dispăruse niciodată, dar era o acceptare, o înțelegere că sora lui nu suferise singură și neștiută pentru totdeauna, că în cele din urmă cineva aflase, cineva înțelesese, cineva o adusese acasă. 37 de ani sunt o veșnicie când aștepți răspunsuri, dar sunt și o clipă când durerea rămâne la fel de proaspătă ca în prima zi. Andrei Ioniță simțea ambele aceste adevăruri în fiecare bătaie a inimii sale.
În zilele care urmară înmormântării Laurei, casa părintească deveni și mai tăcută. Nu mai era tăcerea așteptării, ci tăcerea acceptării, un tip diferit de liniște, una care nu mai vibra de speranță, ci se așeza grea și definitivă asupra camerelor în care crescuse. Își amintea cum, în copilărie, Laura îl învățase să citească. Avea 7 ani, iar literele îi se păreau niște forme fără sens, dar ea avea răbdare. Stătea cu el seară de seară, arătându-i cum fiecare sunet se transformă în cuvânt, fiecare cuvânt în poveste. Îi spusese că poveștile sunt singurele lucruri care nu mor niciodată, că ele trăiesc atât timp cât cineva le ține minte. Andrei nu înțelesese pe atunci ce voise să spună, dar acum, la 51 de ani, înțelegea perfect. Laura devenise ea însăși o poveste, una care nu putea fi uitată, care trebuia spusă mai departe. După ce ancheta se închise oficial pentru a doua oară, de data aceasta cu răspunsuri concrete, Andrei primi o copie a raportului final. Citi fiecare pagină cu o atenție dureroasă. Află despre Iulian Lungu, despre boala lui mentală nedepistată, despre anii în care trăise ascuns în casa aceea. Află despre caietul Laurei, despre ultimele ei cuvinte scrise cu mâna tremurândă. Citi despre spaima ei, despre singurătatea ei, despre momentele în care strigase după ajutor și nimeni nu o auzise. Cel mai greu de suportat nu era moartea în sine, era gândul că Laura murise atât de aproape de casă, la doar câteva străzi distanță, în timp ce familia ei o căuta peste tot. Era gândul că dacă ofițerii ar fi investigat mai atent casa aceea în primele zile, poate ar fi găsit-o încă în viață. Dar Andrei refuza să cadă în capcana vinovăției colective. Nimeni nu fusese răutăcios. Nimeni nu ignorase intenționat indiciile. Pur și simplu, realitatea fusese mai complicată decât putea cineva anticipa. Casa aceea ascunsese secretele sale cu o eficiență înfricoșătoare, iar tehnologia anilor 80 nu putea detecta ce tehnologia anilor 2020 și doi reușise să descopere. În săptămânile care urmară, Andrei începu să primească mesaje de la oameni pe care nu-i cunoscuse niciodată. Cazul Laurei fusese preluat de presă și devenise rapid un subiect de interes național. Jurnaliștii scriau articole despre tânăra dispărută timp de 37 de ani, despre casa blestemată care și-a dezvăluit în sfârșit secretele, despre familia care nu a renunțat niciodată. Unele articole erau respectuoase, altele senzaționaliste. Andrei nu citea majoritatea dintre ele, nu dorea ca suferința familiei sale să devină divertisment pentru alții, dar existau și mesaje diferite. Scrisori de la oameni care pierduseră și ei pe cineva drag, care așteptau de ani de zile răspunsuri care nu veneau. Îi scriau lui Andrei cerându-i sfaturi, căutând consolare, sperând că povestea lui putea să le dea putere să continue. Una dintre aceste scrisori venea de la o femeie pe nume Adriana Petrescu din Brașov. Fiul ei adolescent dispăruse în anul 2010 și de atunci nu primise niciun indiciu despre soarta lui. Îi scria lui Andrei că citind despre Laura și-a reamintit că nu trebuie să renunțe, că trebuie să continue să caute, să pună întrebări, să țină vie amintirea copilului ei. Andrei îi răspunse. Nu știa ce cuvinte să folosească, pentru că durerea fiecăruia este unică și nu există formule universale de consolare, dar îi scrise ceea ce învățase din propria experiență, că adevărul, oricât de dureros ar fi, este mai bun decât incertitudinea, că a ști permite sufletului să se vindece, chiar dacă inima rămâne cu o rană care nu se închide niciodată complet, că memoria celor plecați nu este o povară, ci un dar, pentru că atât timp cât îi ținem minte, ei continuă să existe într-un fel. În luna august a aceluiași an, autoritățile locale organizară o conferință de presă pentru a prezenta concluziile finale ale anchetei. Andrei fu invitat să participe, dar refuză. Nu dorea să stea în fața camerelor, să răspundă la întrebări, să transforme durerea personală în spectacol public. În schimb, trimise o declarație scrisă, pe care purtătorul de cuvânt al poliției o citi în numele lui.
Laura a fost mai mult decât o victimă. A fost o fiică iubită, o soră protectoare, o studentă pasionată, o tânără cu vise și speranțe. Dispariția ei a lăsat un gol în viețile noastre pe care nimic nu l-a putut umple. Dar acum, după 37 de ani, am găsit ceea ce căutam. Nu este închiderea pe care ne-am fi dorit-o, pentru că Laura nu se va întoarce niciodată, dar este adevărul și adevărul contează. Vreau să mulțumesc tuturor celor care au lucrat la redeschiderea acestui caz, care au refuzat să accepte că povestea Laurei trebuie să rămână un mister. Vreau să îi încurajez pe toți cei care caută pe cineva drag să nu renunțe. Uneori, răspunsurile vin târziu, dar vin. Iar când vin, ele aduc cu ele o pace pe care nimic altceva nu o poate oferi. Declarația a fost citată în 10 de articole, reluată în emisiuni de televiziune, discutată pe forumuri online. Oamenii comentau, unii cu empatie, alții cu scepticism, alții cu propria durere. Andrei nu urmări nimic din toate acestea. Își continua viața, mergea la serviciu, îngrija grădina casei, vizita mormintele părinților și al surorii sale de 2 ori pe săptămână. Într-o zi de septembrie, Andrei primi un telefon de la o tânără cercetătoare de la Universitatea din București. Se numea Elena Munteanu și făcea un doctorat în criminologie cu focusul pe cazurile nerezolvate din România. Dorea să scrie o lucrare despre cazul Laurei, analizând cum evoluția tehnologiei criminalistice a permis rezolvarea unor mistere vechi. Îi ceru lui Andrei permisiunea de a include povestea surorii sale și de a intervieva pe cei implicați în anchetă. Andrei ezită la început, dar apoi realiză că poate aceasta era modalitatea prin care povestea Laurei putea ajuta pe alții. Dacă studiul Elenei putea contribui la îmbunătățirea metodelor de investigație, dacă putea ajuta autoritățile să rezolve alte cazuri vechi, atunci durerea familiei sale ar avea un sens mai larg. Acceptă, cu condiția ca lucrarea să fie respectuoasă și să păstreze demnitatea Laurei. Elena veni la Iași în octombrie, exact în luna în care Laura dispăruse cu 38 de ani în urmă. Andrei o întâlni într-o cafenea din centrul orașului, departe de casa părintească, departe de strada Luminii, care nu mai exista. Elena era o femeie tânără, cu aproximativ 30 de ani, cu ochelari discreți și un caiet gros în care nota fiecare detaliu. Vorbeau ore întregi. Andrei îi povesti despre copilăria lor, despre relația pe care o avusese cu Laura, despre anii de așteptare, despre momentul în care aflase adevărul. Elena asculta cu o atenție profundă, fără să întrerupă, fără să forțeze conversația. La un moment dat, îi spuse lui Andrei că alegerea carierei sale fusese influențată de o pierdere personală. Bunicul ei dispăruse în timpul celui de-al doilea război mondial și familia nu aflase niciodată ce îi se întâmplase. Acea absență a răspunsurilor marcaseră generații întregi din familia ei. De aceea voise să lucreze în domeniul ăsta, să ajute familiile să găsească adevărul, oricât de dureros ar fi. Andrei simți o conexiune neașteptată cu această tânără pe care abia o cunoscuse. Realiză că durerea pierderii nu este o experiență izolată, ci ceva care leagă oamenii dincolo de timp și spațiu. Fiecare familie care pierde pe cineva poartă aceeași povară, pune aceleași întrebări, trăiește aceeași agonie și fiecare răspuns găsit, oricât de târziu, este o lumină aprinsă în întunericul altcuiva. După ce Elena plecă, Andrei rămase singur în cafenea, privind pe fereastră la oamenii care treceau pe stradă. Viața continua pentru ei. Aveau treburi, planuri, griji obișnuite. Nimeni dintre ei nu știa cine era el sau ce pierduse. Și asta era în regulă. Lumea nu se oprea pentru durerea unui om, dar asta nu însemna că durerea nu conta. Însemna doar că fiecare om trebuie să găsească modalitatea sa de a merge mai departe, de a căra greutatea pierderii și totuși de a trăi. În primăvara lui 2023, Elena îi trimise lui Andrei o copie a lucrării sale finalizate. Era un studiu complex,
de peste 200 de pagini, care analiza cazul Laurei alături de alte 10 cazuri similare din diferite țări europene. Concluzia ei era că multe dintre aceste cazuri ar fi putut fi rezolvate mai repede dacă autoritățile ar fi avut acces la tehnologia modernă și dacă ar fi existat protocoale mai stricte pentru investigarea locuințelor abandonate. Recomanda implementarea unor noi proceduri, inclusiv scanări termice și structurale ale clădirilor suspecte, baze de date centralizate pentru persoanele dispărute și training specializat pentru ofițerii care lucrează pe astfel de cazuri. Andrei citi lucrarea cu un sentiment mixt de mândrie și tristețe. Mândrie că povestea Laurei putea contribui la schimbări pozitive. Tristețe că aceste schimbări veneau prea târziu pentru sora lui. Dar așa funcționa progresul, își spuse. Fiecare generație învăța din greșelile celei anterioare. Fiecare tragedie contribuia la prevenirea alteia. Dacă din moartea Laurei putea veni ceva bun, atunci viața ei nu fusese în zadar. În vara aceluiași an, Andrei luă o decizie neașteptată. Hotărâ să vândă casa părintească. Nu era o decizie ușoară. Casa aceea conținea fiecare amintire a copilăriei sale, fiecare ecou al vocii Laurei, fiecare urmă a părinților săi. Dar realizase că nu mai putea trăi acolo. Locul acela devenise un muzeu al durerii, un spațiu înghețat în timp care nu îi permitea să meargă înainte. Avea nevoie de un început nou, de un loc care să nu fie plin de fantome. Cumpără un apartament mic într-un cartier nou al orașului, cu ferestre mari care lăsau să intre multă lumină. Era un spațiu simplu, fără poveste, fără poveri. Îl decoră modest, păstrând doar câteva obiecte de la casa veche. Fotografia de familie, în care apăreau cu toții împreună, făcută cu un an înainte de dispariția Laurei, un ceas de perete care aparținuse tatălui său, brățara de argint pe care o primise înapoi de la autoritățile criminalistice, după ce fusese folosită pentru identificare, o păstră într-o cutie mică, pe care o deschidea rar, doar când simțea nevoia să se conecteze fizic cu amintirea surorii sale. În toamna lui 2023, Andrei fu contactat de o organizație non-profit care lucra cu familiile persoanelor dispărute. Organizația se numea Speranță și Adevăr și fusese fondată de un grup de părinți și frați care pierduseră pe cineva drag. Scopul lor era să ofere suport emoțional familiilor aflate în așteptare, să militeze pentru îmbunătățirea legislației privind persoanele dispărute și să colaboreze cu autoritățile pentru rezolvarea cazurilor vechi. Îl invitară pe Andrei să devină voluntar, să împărtășească experiența sa cu alții care treceau prin aceeași durere. Andrei acceptă fără ezitare. Pentru prima dată în viața lui, simți că putea transforma suferința în ceva constructiv. Începu să participe la întâlniri lunare ale organizației, unde familiile se adunau să vorbească, să plângă, să își împartă poveștile. Descoperă că a vorbi despre durere cu cei care înțeleg cu adevărat este vindecare. Nu o vindecare completă, pentru că astfel de răni nu se închid niciodată complet, dar o vindecare suficientă pentru a putea respira mai ușor, pentru a putea dormi noaptea, pentru a putea vedea frumusețea lumii din nou. Cunoșe cu o femeie pe nume Daniela, care își pierduse sora în condiții similare cu 20 de ani în urmă. Sora ei fusese găsită abia recent, iar Daniela trecea prin exact aceleași etape ale acceptării prin care trecuse și Andrei. Vorbeau ore în șir, nu ca străini, ci ca oameni care înțelegeau profund ceea ce celălalt simțea. Nu era o prietenie obișnuită, era o legătură forjată în durere, dar care aducea alinare. Într-una dintre întâlnirile organizației, Andrei vorbă în fața grupului pentru prima dată. Nu pregătise nimic, doar lăsă cuvintele să vină din inimă. Am așteptat 37 de ani să aflu adevărul despre sora mea. În tot acest timp am trăit într-o stare de suspendare, între speranță și disperare. Viața mergea înainte pentru toată lumea, dar pentru mine părea înghețată. Când am aflat în sfârșit ce se întâmplase,
Am simțit o durere atât de mare încât credeam că nu voi supraviețui. Dar am supraviețuit. Și am înțeles ceva important. Adevărul nu aduce fericirea înapoi, nu îți readuce persoana pierdută, dar îți aduce pace. Îți permite să plângi cu adevărat, să te desparți cu adevărat, să continui cu adevărat. Am învățat că durerea nu este dușmanul nostru. Este doar dovada că am iubit pe cineva profund. Și asta este ceva de prețuit, nu de ascuns. Cuvintele lui fuseră întâmpinate cu liniște, apoi cu aplauze blânde. Mulți dintre cei prezenți aveau lacrimi în ochi. Cineva îi mulțumi după aceea, spunându-i că exact aceste cuvinte aveau nevoie să audă. Andrei simți, pentru prima dată în mulți ani, că viața lui avea din nou un scop. În primăvara lui 2024, autoritățile din Iași dezveliră un monument dedicat persoanelor dispărute. Era o sculptură simplă, realizată din metal și piatră, reprezentând o familie care privește spre orizont. Pe placa de la bază erau gravate numele tuturor persoanelor din județul Iași care fuseseră raportate ca dispărute în ultimul secol și ale căror cazuri rămăseseră nerezolvate sau fuseseră rezolvate tardiv. Numele Laurei Ioniță era acolo, alături de alte zeci de nume. Andrei participă la ceremonia de inaugurare. Era o zi însorită, cu o briză ușoară care mișca frunzele copacilor din jur. Primarul orașului ținuse un discurs despre importanța amintirii, despre nevoia de a nu uita, despre responsabilitatea colectivă de a căuta adevărul. Apoi, familiile celor comemorați fură invitate să aprindă câte o lumânare la baza monumentului. Când veni rândul lui Andrei, se apropie cu pași înceti. Ținea în mână o lumânare simplă, cu flacără tremurândă în vânt. Se opri în fața numelui Laurei, gravat în piatră, și pentru un moment nu văzu nimic altceva, doar acele litere. Laura Ioniță, 1966, 1985, o viață atât de scurtă, dar o amintire atât de lungă. Aprinse lumânarea și o așeză jos, apoi în șoaptă îi vorbă surorii sale ca și cum ar fi fost acolo lângă el. Am făcut tot ce am putut, Laura. Am găsit adevărul. Am adus-o acasă pe mama și pe tata. Acum tu ești acasă și tu. Sper că ești în pace. Sper că știi cât de mult te-am iubit, cât de mult te iubim încă. Și sper că povestea ta va ajuta pe alții să găsească ceea ce noi am căutat atâția ani. În jurul lui, alte familii făceau același lucru. Fiecare cu durerea sa, fiecare cu povestea sa, fiecare cu lumânarea sa aprinsă. Împreună, acele lumânări formau o lumină caldă și reconfortantă, o dovadă că în întuneric oamenii pot crea împreună claritate. După ceremonie, Andrei rămase puțin mai mult. Privea monumentul, privea numele, privea lumânările care ardeau încet. Simțea că în acel moment ceva se închidea în sufletul său. Nu era închiderea durerii, pentru că durerea nu dispare niciodată complet. Era închiderea așteptării, a incertitudinii, a neliniștii. Era transformarea unei răni deschise într-o cicatrice pe care o va purta mereu, dar care nu îl va mai împiedica să trăiască. În lunile care urmară, Andrei deveni din ce în ce mai implicat în activitățile organizației Speranță și Adevăr. Participă la conferințe, vorbă la emisiuni de radio, scrise articole pentru publicații locale. Nu făcea asta pentru notorietate, ci pentru că credea cu adevărat că experiența sa putea să facă diferența. De fiecare dată când vorbea despre Laura, simțea că o ține vie într-un fel. Că atâta timp cât oamenii își aminteau de ea, cât timp povestea ei era spusă. Laura nu era doar un nume pe o piatră sau o statistică într-un raport. Era o persoană reală, care iubise, care visase, care meritase mai mult de la viață. Într-o seară de noiembrie, Andrei se uită la televizor și văzu un reportaj despre un caz recent de dispariție dintr-un alt oraș. O adolescentă de 16 ani nu mai venise acasă de la școală. Familia era disperată. Autoritățile căutau în toată zona. Andrei simte o strângere în piept, o amintire bruscă a propriei sale experiențe.
Luă telefonul și contactă organizația, oferindu-se să vorbească cu familia dacă acestea doreau. Uneori, cei care trec printr-o astfel de experiență au nevoie să audă de la cineva care a fost acolo, care înțelege, care poate oferi nu soluții, ci simpla prezență a înțelegerii. După câteva zile primi un răspuns. Familia acceptase. Andrei călători în orașul respectiv și se întâlni cu părinții fetei. Vorbiră ore întregi. Nu le spuse că totul va fi bine, pentru că nu putea ști asta. Dar le spuse că nu sunt singuri, că există oameni care înțeleg, că indiferent de rezultat, vor găsi modalitatea de a merge înainte. Părinții plânseră, îl îmbrățișară, îi mulțumiră. 2 săptămâni mai târziu, fata fu găsită în viață, ascunsă la o prietenă după o ceartă cu părinții. Totul se terminase bine. Dar pentru Andrei, chiar și cazurile care se terminau bine aveau importanță, pentru că aminteau tuturor cât de fragilă este viața, cât de repede poate cineva dispărea și cât de esențial este să nu renunțăm niciodată la căutare. În decembrie 2024, aproape 40 de ani de la dispariția Laurei, Andrei împlini 53 de ani. Se opri să se gândească la cât timp trecuse, la câte se schimbase. Crescuse într-o lume în care tehnologia era rudimentară, în care comunicarea era lentă, în care secretele puteau fi ținute ușor. Acum trăia într-o lume conectată, transparentă, în care aproape totul putea fi descoperit. Și totuși, indiferent de tehnologie, indiferent de progres, durerea pierderii rămânea aceeași. Oamenii se schimbă, societățile evoluează, dar emoțiile fundamentale ale ființei umane rămân neschimbate. Se gândi la Laura și la cine ar fi fost ea dacă ar fi trăit. Ar fi avut 58 de ani. Poate ar fi fost profesor, așa cum visase. Poate ar fi fost căsătorită, cu copii, cu nepoți. Poate ar fi călătorit, ar fi scris cărți, ar fi trăit o viață bogată și împlinită. Toate aceste posibilități fuseseră șterse într-o singură noapte, într-o clipă de curiozitate nevinovată care dusese la o tragedie de nedescris. Dar Andrei refuza să lase ca povestea Laurei să fie doar despre moarte. Voia ca ea să fie despre viață, despre visele pe care le avusese, despre iubirea pe care o dădusese, despre impactul pe care continuă să îl aibă asupra lumii, chiar și după plecarea ei. În seara de Crăciun a aceluiași an, Andrei invită câțiva membri ai organizației la noul său apartament. Nu erau mulți, doar 5 sau 6 oameni, dar fiecare aducea cu sine o poveste, o durere, o speranță. Pregătise o cină simplă și așezaseră împreună la masă, nu ca străini, ci ca o familie aleasă, legată prin experiențe comune. În timpul cinei, Daniela, femeia ale cărei soră fusese și ea găsită după mulți ani, ridică paharul și propuse un toast. Pentru cei care nu mai sunt cu noi, pentru cei care ne-au părăsit prea devreme, pentru cei pe care îi iubim și îi vom iubi mereu, și pentru adevăr care ne-a eliberat, chiar dacă ne-a și rănit. Toți ridicară paharele și repetară împreună, pentru adevăr. După cină, stătură împreună în sufragerie, vorbind despre planuri pentru anul viitor, despre cazurile pe care organizația încerca să le sprijine, despre schimbările legislative pentru care militau. Era o conversație plină de speranță, în ciuda durerii pe care fiecare o purta. Andrei realiză că acesta era sensul vieții după pierdere. Nu să uiți, ci să transformi. Nu să te resemnezi, ci să acționezi. Nu să trăiești în trecut, ci să construiești un viitor în care alții nu trebuie să treacă prin aceeași suferință. Când oaspeții plecară și Andrei rămase singur, se așeză la fereastră și privi cerul nopții. Stelele străluceau clar, fără nori care să le ascundă. Se gândi că undeva, dincolo de tot ce putea vedea, Laura exista într-un fel. Nu știa dacă credea cu adevărat în viața de după moarte, dar voia să creadă că energia pe care o purtăm, iubirea pe care o dăm, amintirile pe care le lăsăm, nu dispar, pur și simplu,
că ele continuă, sub o formă sau alta, influențând lumea mult după ce trupul nostru nu mai este. În primăvara lui 2025, lucrarea Elenei Munteanu fu publicată ca o carte academică și distribuită în bibliotecile universitare din toată țara. Andrei primi un exemplar dedicat, cu o însemnare personală de la Elena. Pentru Andrei, care m-a învățat că adevărul nu este doar o chestiune de fapte, ci și de curaj și iubire, cu recunoștință veșnică. Cartea fu bine primită în comunitatea academică și duse la implementarea unor noi protocoale în investigarea persoanelor dispărute. Nu era o revoluție, dar era un pas înainte și fiecare pas conta. Într-o zi de iunie, Andrei vizită din nou cimitirul. Se așeză pe iarbă lângă mormintele părinților și al surorii sale. Adusese flori proaspete, trandafiri albi, preferații Laurei. Le așeză cu grijă în vazele de lângă pietre și apoi vorbi, ca de fiecare dată când venea acolo. Viața merge înainte, Laura. Nu este ușor, dar merge. Am învățat să trăiesc cu absența ta, chiar dacă nu m-am obișnuit cu ea. Am învățat să găsesc sens în durere, să transform pierderea în ceva constructiv. Cred că tu ai fi fost mândră de mine. Cred că mama și tata ar fi fost, și ei. Îmi lipsești în fiecare zi, dar în loc să mă paralizeze, lipsa ta mă face să-i prețuiesc mai mult pe cei care încă sunt aici, să lupt pentru cei care au nevoie, să trăiesc cu intensitate fiecare moment. Poate că acesta este cadoul pe care mi l-ai lăsat. Nu moștenire materială, ci o lecție despre valoarea vieții și despre puterea adevărului. Când se ridică să plece, simți o liniște profundă în suflet. Nu era fericire, pentru că fericirea completă nu mai era posibilă fără Laura. Dar era pace și pace era suficient. Anii continuară să treacă. Andrei îmbătrâni cu grație, părul îi deveni complet cărunt, dar ochii îi păstrară o căldură pe care cei care îl cunoșteau o recunoșteau imediat. Continuă să lucreze cu organizația, să ajute familii, să vorbească la evenimente, să militeze pentru schimbări. Povestea Laurei deveni un simbol, o amintire colectivă a faptului că fiecare persoană dispărută contează, că fiecare familie merită adevărul, că nimeni nu trebuie uitat. Și în fiecare an, în seara de 18 octombrie, Andrei aprindea o lumânare la fereastra apartamentului său. Era un ritual personal, un moment de tăcere și amintire. În acea seară, gândurile lui se întorceau mereu la Laura, la fata de 19 ani, care pornise pe o stradă interzisă din simpla curiozitate și nu se mai întorsese niciodată. Dar în loc să fie copleșit de tristețe, Andrei simțea gratitudine. Gratitudine că o avusese pe Laura în viața lui, chiar și pentru puțin timp. Gratitudine că învățase din pierderea ei lecții pe care altfel nu le-ar fi învățat. Gratitudine că povestea ei continua să facă diferența în viețile altora. Lumina lumânării tremura blând în întuneric, un punct mic de căldură într-o lume vastă și complicată. Dar era suficient, pentru că în cele din urmă, asta este tot ce putem face. Să aprindem lumini în întuneric, să ținem minte, să iubim, să nu renunțăm niciodată la căutarea adevărului și să transformăm durerea în ceva care să ajute pe alții să găsească drumul înapoi spre lumină. Povestea Laurei Ioniță nu se terminase în noaptea dispariției ei, nu se terminase nici când fusese găsită. Se terminase abia acum, sau poate nu se terminase deloc, pentru că adevăratele povești nu au sfârșit. Ele continuă să trăiască în inimile celor care le poartă, în lecțiile pe care le predau, în schimbările pe care le inspiră. Și așa, Andrei Ioniță continua să trăiască, să respire, să spere, nu pentru el însuși, ci pentru toți cei care încă așteptau răspunsuri, pentru toți cei care încă căutau, pentru toți cei care refuzau să accepte că cei dragi lor puteau dispărea pur și simplu fără urmă. Era un martor al durerii, dar și un purtător al speranței. Și în fiecare zi, alegerea lui de a merge înainte era un testament al puterii spiritului uman de a supraviețui, de a iubi, de a continua. În final, asta era ceea ce conta. Nu moartea, ci viața.
nu pierderea, ci iubirea, nu întunericul, ci lumina pe care alegem să o aprindem în mijlocul lui. Și atâta timp cât cineva își amintea, atâta timp cât cineva spunea povestea, atâta timp cât cineva refuza să uite, Laura Ioniță trăia. Nu în trup, ci în spirit. Nu în prezent, ci în amintire. Și asta în cele din urmă era singurul tip de nemurire pe care îl putem atinge cu adevărat.